Cu gândiri și cu imagini înnegrita multe pagini, și ale cărții și ale vieții, chiar din zorii tinereții. Nu urmați gândirii mele, căci noianul de greșele, urmărim prin întuneric visul vieții cel hineric. Neavând în văz și normă, fantezia fără formă, rătăcita, vai cu mersul, negru-i gândul, șchiopă versul. Și idei ce altfel împle, ard în frunte, bat în tâmple, eu le-am dat îmbrăcăminte prea bogată, fără minte.